Coai, eu nu mai înțeleg nimic. Bă, eu nu mai înțeleg, bă, nu știu ce am, coai, tragi din cap. Ce pula mea, mă, omule? Alright. Let's move. Throwing a Molotov. Grenade out. Ai făcut ei. Are, avea. Nu, uite cum trag, bă, tu vezi cum trag, mă, ca un sig, Vezi că bă. ai M4, ai M4. Bravo. Bă, nu știu ce pula mea în coaie. Ca un sig, bă, trag. Coaie, ești nebun, băga mi-aș pula. We got it. Urât ești. E în pula mea. Ui, mă, cum îi dau Zeus pe lângă, fute-m-aș în morță lui măsa. Throwing flashbang. Bravo. Hai mă, plantează-mi pula. Bă, ești nebun, mă. Cum pula mea îi dau Zeus și nu moare, mă? Bă, pule, am dat full Zeus, mă, tu ești nebun la cap? Nu muri. Minus 80. Du-te, bă, nu mă enervez și-l sparg, să-mi bat pula mea, să-i fut un pumn fix în monitor să-mi intre pumnul. Ce lovit ești, mă. Ba, pula, bă, nu mă noroc și uite ce nivel au, pula, am 2 cu 9, futu-ți morții, mătii de joc. Stai, dracu, futu-ți morții lui măta să-ți fut. Sai. Ba, pula, încă mă duc raș, îmi ba pula morților. Pune morții la măta ăștia, băga mi-aș pula măta. Pune pula mea, băga mi-aș pula încă. Hai, încă au futu-ți morții mătii. Futu-ți familia mătii să-ți fut eu azi și mâine. Ba pula atât. Niște căcați, mă, și-au noroc, fute m-aș în pizda mamilor încă. Dai, pula. E la gaură. La trag. Du-te în gură să te de căcat. Băga mi-aș pula în voi. Cum o să mă te amândouă? Flashbang. Sus gura mătii să-ți put eu azi și mâine. Azi și mâine. Băga mi-aș pula în voi de morți. Ce lăi? Prost-i, mă. Așa Stați jos, futu-i în futu-vă gură în gură. să-i fut de morți. Vin în comă. Băga mi-aș pula Prosta în lău ele. ești, n-o dă-mi arma. Na. Băga mi-aș pula în... Măcar un zeu să dau. Măcar să câștigăm, ducem pulă cu Zeusul.
Na, futu-te în gură să te fut eu azi și mâine. Na, futu-te în gură să te fut. Eu să lemn băga mea și pula în voi azi. Și mâine. Ce tăt îți trebuie, mă? Iară cu ăștia, ai ocazia Să să le te dau la răzbuni. muie. Bă, dar ce bine trage ăla, coi, futu-ți morții lui măta. Vezi că e aici, mă. Doamne, Futu-vă în gură să vă fut de căcați de muiști și de mi-aș băga pula în voi. disgusting ăla, bă. Să-i dau la muie cu tăneamul lui. No, na, disgusting, că-ți dau eu ție tot disgusting. Tu-s Hai că mai disgusting bate cu cu el mă. afară, haide, un Îmi truc. bat pula în el, fii atent aici. Futu-ți gura lui măta. Eu slem, mă, futu-vă în gură să vă fut. Bă, eu nu Futu-vă în știu, gură să vă fut de căcați. De ce pula mea trebuie, mă? ce ești tu? Uite, mă, futu-ți norocul, mătii, să-ți fut. Bă, ce Bă. noroc are, mă-i dau full flash, mă, și să învârte, mă, exact, mă. Să-mi bat pula în gura lui, mă. Numai că joc în nervi și nu joc bine, îmi bat pula în și în familia lui măsa. Bă, dar nu înțeleg, coaie, futu-ți DMG-ul, mătii, să-ți fut. Credem. Bă, numai pe lângă am tras! Tu-ți morții, mătii! Vrei? Îi dau la muie cu tăneamul lui, băga mi-aș pula în gura lui. Coaie, numai pe lângă, am tras 4 glonțe de digă numai pe lângă cap, mă. Nu s-a tăiat, nu-s Dacă ești nimic, de-am va bu- pula în să-mi bat pula în că minte îmi bat pula fix în ei. Tu vă în gură să vă fut de căcați. Că pe acolo pe la tine. Tu te în gură să te fut cu tăneamul, măi. E mort, să-ți dau muie. Vă în gură să vă fut eu azi. Și mâine. Și mâine. Și poi mâine. Prostală, ești, bă. Futu-te în gură să te fut azi și mâine. Vezi fi site. Da, v-aș muie! Vezi că Oi, mă ia din spate, futu-ți gabela lui măta să-ți fut eu azi. Numai din Gabriel? spate, mă. Numai din spate, mai mă mortul. Ăla-i DMG, mă, futu-ți gura mătii să-ți fut eu. Ăla-i DMG, mă, băga mi-a în gura lui măsa. Mă ia din spate și ăla-i DMG, mâncați-aș pula. Bă, în gură să vă fut cu tăneamul vostru. Da, v-aș la muie. Vine-mă încolo. Că lasă-mă, mânene. Du-te, bă, plantează. La unde e ăla? Aici, hai, lasă, tu plantează. Tu în Bravo, gură să-i bravo. fut eu azi și mâine. Hai.